acolo, mama? Zi, mama. Ce faci, mami, acolo? Ce faci acolo? Stai pe burtă? Da, mama? Da, mama? Stai pe burtica, mama? Da, mama. Mama. Zi, mama, ce faci acolo tu? Mama. Da, mama. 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 Ce faci, mami, acolo? Nu zi, mama. Mama. Mai zici? Nu vrei să mai zici? Da, mami. Da, mami. Ce faci tu, mami, acolo? Nu mi-l lua. Zice la mine. Da, mama. Da, mami. Pitpalacule, ce faci aici? Mănânci furnici? Da, mami. Mama. Vlăduț, ce faci, Vlăduț? Ce faci, mami? Da, mami. Ce faci, iubire, aici? Spune-i de la mama, ce faci? Vrei să-l iei? Vrei să-l iei pe aparatul ăsta foto? Blincă-n aici, ăsta roșu? Da? Mama. Da, iubirea mea. Scumpul mama.